Să nu exagerăm. Da. Mie mi-e frică de chestii. Mi-e frică ca nu cumva Kira să se sperie de reacția Adelei. Nu se sperie. Ce poate să facă Kira Așa. este să facă așa reacție. Adică? Da, adică să deschidă gura ca și când vrea să o muște. Aha. Nu că ar mușca-o, mie de un accident. O va atinge. Da. Și singura chestia asta este să se zgârie. Păi asta zic, e o chestie de aia de sperietură în lanț, că la rândul ei Adela se va Adela. zgâria. Adela, nu mai mângâie-o dacă vrei. Kira ar putea face asta. Să o prindă și să o zgârie. Nu mușcă. Sau uite, cu unghiile, că ea are astea sunt soft, dar la față să nu fie, că ea se Încet, încet, Adela. de fața ei. Dar și instinctul ei este rapid. Nu la codiță, te rog. Nu, lasă-i codița în pace. De apărare și nu cred că ar sta să aibă Da, nu știu, n-a avut niciodată o relație atât de apropiată cu un câine. N-am avut pe nimeni să aibă câine de genul ăsta de casă, știi? Adică la țară, plus asta, nu există. Cel mai mare câine de la țară e cât porumbul. Nu există mai mare de atât. Vezi, o steam așa. Ca o mamă exemplară ce ești. Uite, poftim. Vorbește. Nu, mama. Nu, dacă se ridică cazi. Nu, mama. Dă-te jos de acolo. Ușor. Ușor să nu lovești. Așa, da. Stai că se ridică chiar. Chiruța, unde-ai plecat, Chiruța? Nu, ține-mă de... Te-ai drumul la coadă. Nu mai pune mâna pe coadă. Gata, iubita mea, iubita mea, iubita. Da. Ești o exemplară în seara asta, deci nu știu ce să zic. Ați fost minunat. Nu te coadă. Nici mama ei nu e minunat pe coadă. Da, uite, ea este Adela. Te iubește, uite-te la tine. Uite-te la ea cum te iubește. Ca zic așa, premizele sunt bune. Se pare că vom putea face copilul. Da. Hai să vă arăt cum... Adela, hai să vezi cum îi place Chirei să se... Deci câinele se demonstrează că vei putea face copil. Interesant. Kira, hai vezi. Hai, spune-te ce a Bogdan. Da, să înțeleg, Kira. Da. Și acum, uite, trebuie să vin lângă ea. Asta. Bine așa. Nu, pe partea aia, pe partea aia. Așa. Și pe Kira în brațe. Și o mângâi. Deci înainte să te uiți tu când ți-a zis Bogdan, uite așa o luați, ne luați de la și Kira, uite. Așa ne filme și pe noi să... Cum stătea, cum stă Adela cu... Pot în văd așa. Incredibil, asta deja e pe Kira. Ia și filmează tu. Cât de dulci sunteți. Și Kira stă, mă. Da. Ți-ai... Mami, nu știu dacă îi place. Dă-te jos, ușurel. Hop, ușor, că o să te Adela. prindă. Vezi la picior, să mă doar piciorul. Așa. Și să nu stai, mama, Nu pe... te mai lăsa pe spate, că a dat semne că vrea să fugă
Și o să cazi. Deci deja nu mă interesează. Nu, așa, nu. Nu, mami, te rog frumos, trebuie să fii bună și blândă. Nu mai poate. Nu mai vrea, poți să stai pe Bogdan dacă vrei. Poți să stai pe Bogdan dacă vrei. Da? Adela, poți să stai pe Bogdan, mami. Că îți e dator. Pe covor, să nu vă loviți. Urcă-te pe el dacă e căluț. Nu, cu spatele. Da, nu, pentru că acolo spațiu. Poți să-i faci masaj. Fă puțin masaj, că doare spatele. Adela, Asta m-am dat seama, pentru Chiran era fă puțin masaj. Așa. Stai, asta vreau să zic, să stai jos. Nu ți arunca pe el. Fă-i cu mânuțele așa, cum îi faci tati. Deci aplici. Tricoul la o parte, tati. Și păi fici aplici. Ai... Ce, mamă, ce s-a întâmplat? Are urme de la... Face cu... Oh my god! Da. Și cum se cheamă, mă? Ventuze. Dar de ce nu i-ai spus cu... De la Chineto. Adela, Bogdan e extraterestru. Bogdan asta ai vreau zis să Bogdan. zic. Adela nu mai fac disperit Chira. Bogdan. Trebuia să-i fi spus înainte. Oare ce o să-i mai sucească? Nu știu. Băi, vezi că vine Chira. Bogdan, ține-o pe Chira. Nu. E ceva să nu. Bogdan. De ce? Chiruța, mamă. De Noi... ce? Stai, cine să-i cu cine să joacă? Ca să vă seama. Amândouă, dar n-ai de unde. Am două fete acum aici. Te ascultă, vezi? Lasă-o să facă dacă... Lasă-o să pun mâna pe ureche și mă mușcă. Păi nu acum. Pe ura! E un pic atent așa pot. Să nu țipi, nu e că să nu țipi. Nu, Adela ți-a și zis Bogdan, Adela. Adela, hai să... Gata că superi fetița. Adela? Adela, ce nu înțelegi? O evoluție Căuta telefon. mai caută. Am cocărită. Ce-ai păcărit-o? Să nu te sui pe ea. Nu te sui pe ea, te rog frumos. Gata, mami, hai că e hoțomăneala prea mare și ea vrea să se joace acum.